seara, dragi copii! În această seară veți asculta povestea Iepurele și Coțofana. A fost odată un iepure. Era iepurele acela la fel ca toți iepurii, numai că el știa de ce îi plăcea să se fălească față de toată lumea, tocmai cu ceea ce îi lipsea mai cu deosebire. Se lăuda că e și puternic, că e și viteaz, că mai e și vânător iscusit. Într-un rând, iepurele a găsit în câmp o căprioară ucisă. O doborâse lupul, dar pe semne l-o fi stânjenit cineva că lăsase jumătate din pradă neatinsă și fugise. Cum s-a apropiat iepurele de căprioară, hop, trecu în zbor pe acolo Coțofana. Văzând ea cu ce se pricopsise iepurele, se opri pe o ramură, îi dădu binețe și zise: „Hei, vecine, unde ai dobândit așa mândrețe de căprioară?" „Am doborât-o," răspunse iepurele. Coțofana s-a mirat foarte tare. „Auzi, să doboare iepurele o căprioară?" De uimire, desfăcu larg aripile, își înfoie coada și rămase cu pliscul căscat. Iar lăudărosul nu se lăsă de fel. Păi știi tu ce vânător dibaci sunt eu? Dacă ar fi să mă apuc eu de vânătoare, dar știi, așa de adevăratele-a. Apoi, de mult n-ar mai fi rămas picior de sălbăticiune în toată pădurea. Doar că mi-e cam milă de fiare, că altfel aș putea doborî câte vreau în fiecare zi câte una. Uite, acum termin de mâncat căprioara asta și alerg să pun gheara pe urs." Coțofana se ploconi iepurelui și îl ruga: „Hai zău așa, vecine, învață-mă și pe mine, că eu, de când mă știu, tot flămândă umblu." „Te învăț, cum nu?" răspunse iepurele. „Vânătoarea nu e un lucru prea greu. Să faci ca mine, deschizi gura mare, mare și strici. E lucru ușor de tot. Ce? Nu știi tu să strigi?" „Cum să nu știu? Ba, știu chiar foarte bine," spuse Coțofana și se gândi: „La ce m-aș duce eu să caut ursul când uite colea lângă mine un iepuraș?" Și Coțofana se cocoță pe o ramură mai înaltă, își deschise pliscul, jarg larg, și când mi se porni pe strigăt: „Ține-te, da, ține-te!" așa tare striga că pițigoii ce se odihneau pe rămurelele din jur se prăvăliră cu aripile desfăcute la pământ. Dar și iepurele se făcu nevăzut. Se speriase de moarte și o tulise. Ia-l de unde nu-i. Coțofana a rămas locului cufundată în gânduri. Cum s-o fi făcut că nu s-a prăbușit și iepurele, că o apucat să o șteargă? Pe semne că n-am strigat destul de tare. Las că altădată știu eu. Când o mai vedea vreo jivină, o să strig cât mă ține gura și nu mai scapă." De atunci a început Coțofana să colinde pădurea zi de zi. Cum dădea de vreo sălbăticiune, începea să strige cât o țineau puterile. Dar vezi că nu izbutea să doboare nicio sălbăticiune cu strigătul ei. Vânătorii au băgat de seamă că pasărea asta strigă de cum dă de vânat
cum îi auzeau strigătul, hop și ei intră acolo. Iar Coțofana se ostenește, strigă, cască pliscul, desface larg aripile, dă din coadă și se socotește. Încă puțin și-am dat-o gata, am ia-i fiara. Vânătorii, hop și ei, ochesc fiara, o doboară și pleacă cu ea. Câteodată însă se mai întâmplă și altfel. Coțofana zărăște vânătorul și se bucură. Ehe, cât e de mare, acul înghit! Și începe a striga de se împrăștie vietățile pădurii care încotro. Vorba aceea, nici ei de vreun folos, nici vânătorului prinos. Noapte bună, copii!